România se apropie de vârful sezonului gripal. În ultima săptămână au fost raportate peste 100.000 de infecții respiratorii, iar oamenii se tem de flurona, infecția cu gripă și COVID în același timp. Cel mai recent caz diagnosticat de doctor este al unui copil de 5 luni din Iași. În aceste condiții, farmaciile înregistrează vânzări record atât pentru testele de gripă, cât și pentru cele combo, care depistează dacă oamenii sunt infectați și cu coronavirus și cu virus gripal. Potrivit ultimei raportări a Institutului de Sănătate Publică, în țara noastră, 15 români au fost diagnosticați cu flurona. În realitate, însă, numărul cazurilor ar putea fi mai mare și asta pentru că raportarea se face săptămânal. Cel mai recent caz este al unui bebeluș de 5 luni din Iași. A ajuns la spital cu simptome de răceală, iar testele au arătat că este infectat cu cele două virusuri. Speriați de noua infecție, tot mai mulți oameni merg la farmacie și cumpără teste, atât pe cele clasice, cât și pe cele combo, cele care depistează dacă persoana este infectată cu virusul gripal și cu SARS-CoV-2. Testele sunt în mare căutare, acum au apărut pe piață inclusiv care conțin și virusul științial respirator, adică au toate tipurile de virus posibile pentru detecție. Am avut aproape de 100 de teste pe zi ca cerere. Iar specialiștii spun că țara noastră se apropie de vârful acestui sezon gripal. Numărul probabil că va crește în continuare până undeva la sfârșitul lunii ianuarie, început de februarie. Singurul lucru pe care putem să-l facem ca să oprim extinderea infecției este că atunci când avem copilul bolnav să nu-l trimitem în colectivitate. Și eu am luat această măsură în ceea ce privește copilul meu. Deci nu trimit copilul în colectivitate atunci când are simptomele unei viroze respiratorii. Doctorii trag un semnal de alarmă. Medicamentele nu se administrează după ureche, recomandare pe care mulți nu aplică. Pentru răceală să am acolo în casă. Ați avut simptome de răceală, de gripă? Am avut și de-aia mă aprovizionez să nu rămân fără. Am auzit că nu prea se găsește. Ce simptome ați avut de gripă? Uitați, îmi curge nasul, mă dor oșcioarele. Și la medic ați fost? Nu. Ce măsuri ați luat ca să vă protejați? Mănânc ceapă, usturoi, fac un ceai, iau un paracetamol. Paracetamol luați la recomandarea medicului sau așa? Nu, așa când observ eu că mă manifestă răceala. În ultima săptămână au fost raportate peste 102.000 de infecții respiratorii, dintre care peste 4.600 de cazuri de gripă.